Hello, my name is Anna and I'm from Timișoara, Romania. We will explore now the information on providing emotional support to patients and their families in geriatric care. Emotional support helps people connect with their emotions and experiences. It is also different from empathy, sympathy, or pity. It can help older adults and their families enhance their quality of life by increasing their satisfaction, happiness, meaning, and even purpose. It helps you cope with transitions from changes in your roles, identities, and expectations. We have some strategies to provide emotional support, and these are related to active listening, showing kindness, showing empathy, providing practical help, being available, and helping connect them with the others. There are also some practical tips on how to provide emotional support to older adults and their families in geriatric care. So we can establish a trusting and respectful relationship with the older adults and their family members. We can use positive and supportive language. We can encourage them to express their emotions and needs openly. We can also help them cope with the transition to residential care, and we can foster a sense of community and belonging among the older adults and their families. Remember that providing emotional support to older adults and their families in geriatric care requires a person-centered approach that respects their preferences, values, needs, and goals. Take care of the elderly around you. În opinia mea, oferirea de sprijin emoțional pacienților și familiilor acestora în îngrijirea geriatrică este esențială și profund umană. Din experiența mea de până acum, am observat că a asculta activ, fără a judeca și a manifesta empatie sinceră, poate face o diferență imensă în viețile seniorilor. Este crucial să înțelegem și să ne aliniem la sentimentele și temerile lor, să le oferim un număr de care să se sprijine cu precădere în momentele dificile. Pentru mulți dintre pacienți, tranzitarea de la independență la dependență poate fi extrem de dificilă. De aceea este important să creăm un mediu care să le respecte dorințele, preferințele, să fie sigur și confortabil. În ceea ce mă privește, consider că implicarea activă a familiilor în procesul de îngrijire, în planificarea activităților zilnice, în luarea deciziilor, este esențială. Am văzut cum acest lucru nu doar că îmbunătățește calitatea îngrijirii, dar ajută și la reducerea anxietății și la facilitarea tranziției către un centru de îngrijire. Sprijinul emoțional contribuie astfel la o experiență mai pozitivă și mai umană pentru pacienți și familiile lor. Referitor la provocările cu care se confruntă seniorii în adaptarea la schimbările din mediul lor, sunt de părere că aceste provocări au un impact profund asupra bunăstării lor. Problemele de sănătate cronică, mobilitatea redusă sunt obstacole majore. Am întâlnit pacienți care se simt frustrați și demoralizați atunci când trebuie să se adapteze la noi medii sau echipamente medicale de care depind. Declinul cognitiv, problemele de memorie complică și mai mult lucrurile. Schimbările de mediu, cum ar fi mutarea într-un loc nou, pot amplifica confuzia, dezorientarea, făcând ajustarea și mai dificilă. Îmi amintesc de seniori care se simt izolați după pierderea prietenilor sau unor membri de familie, iar dificultatea de a stabili noi conexiuni sociale în medii necunoscute agravează sentimentul de singurătate. În plus, dependența crescută de alții pentru îngrijire poate duce la o pierdere a controlului asupra propriei vieți, iar acest lucru poate fi extrem de stresant. Adaptarea la noi reguli și rutine impuse de alții poate fi o provocare considerabilă.
De asemenea, stresul emoțional generat de schimbări majore, cum ar fi pensionarea, pierderea partenerului de viață, poate necesita o perioadă semnificativă de ajustare emoțională. În experiența mea, beneficiile psihologice ale oferirii de sprijin emoțional constant persoanelor în vârstă sunt profunde și vizibile. Pentru mulți dintre pacienți, sprijinul emoțional ajută la reducerea anxietății și depresiei. Am văzut cum prezența unui sprijin constant le îmbunătățește starea de spirit și le oferă o senzație de liniște și stabilitate. Sprijinul emoțional ajută de asemenea la îmbunătățirea stimei de sine. Atunci când persoanele în vârstă se simt respectate, apreciate, imaginea lor de sine devine mai pozitivă. Observ că acest lucru contribuie la o mai mare satisfacție în viață și ajută să se simtă mai împliniți și mai fericiți. Un alt beneficiu important este reducerea sentimentului de izolare. Conexiunile sociale, interacțiune regulată, oferă seniorilor un sentiment de apartenență și susținere. Sprijinul emoțional constant le îmbunătățește relațiile interumane, creând relații mai strânse și mai satisfăcătoare cu familia, prietenii, îngrijitorii. În plus, am observat că sprijinul emoțional contribuie la dezvoltarea unei mai mari reziliențe emoționale. Seniorii care beneficiază de acest sprijin sunt mai capabili să facă față provocărilor și stresului vieții. De asemenea, aceștia sunt mai dispuși să participe la activități sociale, comunitare, ceea ce duce la oportunități suplimentare de interacțiune și stimulare emoțională. Toate aceste aspecte subliniază importanța oferirii unui sprijin emoțional constant, nu doar pentru a îmbunătăți calitatea vieții seniorilor, dar și pentru a face experiența de îngrijire mai pozitivă și umană. Mulțumesc!